dispozitivul pentru astăzi, vor ne găsi. Vreau să supun la aprobare procesul de verbare. Procesul verbal în care în ședința ordinară a Consiliului Local Municipal Bucureștiul, dacă vă face anumit, domnul ministru, dacă la acest proces verbal sunt observații. Domnul Vasile. Observația ar fi că am venit să spun astea de președintele reședinței. Motiv pentru care, dacă nu se semnează acum în față de un banc cu aici, noi trebuie să vorbim. Încheiat în urma ședinței extraordinare a Consiliului Local Municipal, 31 aprilie 2011. De asemenea, în care sunt aprobați, un sunt supun la tot cine este pentru, împotrivă, se abține cineva, sunt de drept, să zicem așa, deci vreau să vă dau. Am să supun atenției dumneavoastră, în vederea aprobării dispozitivul pentru ordinea de zi de astăzi. Avem la mapă 19 puncte, avem fiecare. Eu am o propunere, domnule președinte, să retragem de pe ordinea de zi punctul 13 și punctul 15. Deci punctul 13 și punctul 15. Bun. Atunci, supun la vreo domnia... Numai moment, domnul președinte. Punctul 13 este o inițiativă a consilierilor PSD și PNL, depus în 8 decembrie. Au trecut, nu, încă au trecut 3 decembrie. Cred că au trecut 60. Am dorit măcar un minim de informații pentru ce se retrage. Bun, de acord. Și pentru a continua de lucrurile... Domnul președinte, legea 25 și urmărul de organizare funcțională, sunt foarte clar că se poate oferi în domnul acopii un proiect numai cu acordul inițiatorului. Organizatorii sunt de față și nu pot să le tragă. Așa zice legea. Dacă nu ați legea pe proiectul anul acolo, eu sunt dator să ne cunosc cum de legea. O să supunem la vot. Așteptam să facem o pică discuție pe punctul 13, pe susținerea inițiativei. Poate că trece, sigur. Aveți dreptate, nu. Dar dacă ziceți că este deja ilegal să o retrag, să nu o votăm și să fie menținută prin voința inițiatorului, atunci... Nu rămâne decât să supun la vot. Ordinea de zi cu propunerea de făcute de către domnul Micean. Probabil că... Lăsați-mi și mie, m-a apăsat cu butonul. Așa. Deci legea spune că nu fac nici chiar la inițiativa dumneavoastră, care sunteți președinte, aveți cu votul foarte mare vor, nici dumneavoastră nu puteți să retrage de ordinea de zi, nici nu dumneavoastră. Deci de aici nu pot retrage de ordinea de zi decât inițiatorii. Spune legea. Dumneavoastră însă, ca de obicei, cum mi-ați învățat de trei ani, puteți să faceți ce doriți, dar este legat. Vă mulțumesc mult. Da, și eu vă mulțumesc. Am să supun acord retragerea domnului primar.
retragerea punctului 14, 15, 15, care este propusă de inițiator. Supun la vot cine este pentru retragerea acestui punct. Împotrivă? Dar vreau să rețineți votul aici. Să abține cineva? Deci punctul 13. 12 punctul pentru și 7 punctul împotrivă. Ce punct v-am votat în față? Noi ne rezervăm de tot, ne adresăm cu aici. Pe care l-am votat? 13. N-a fost de președinte, nu am supus la vot punctul 15. Da? Și acum supun la vot. Vreau să vă dau o informare, ca să nu își mai spună după cum știți sau nu știți, în data de 18 decembrie, așa cum bine spunea domnul consilier Dăciulescu, un număr de 7 consilieri locali au depus primarului o inițiativă prin promovarea unui proiect de hotărâre. Ca urmare, fiind în cadrul legal, primarul municipiului de Poliște a pus pe ordinea de zi a consiliului local acest punct. Pentru că era normal și legal să facă acest lucru, indiferent de opinia mea personală. Dacă opinia mea personală, în acest caz, nu importă, în schimb, aveți fiecare la mare un raport de specialitate pe care departamentul juridic și secretarul municipiului le-au făcut și în care se spune clar și concret faptul că inițiativa contravine legii. Din acest punct de vedere, din câte am înțeles, domnul viceprimar Vicea va ridica această problemă. Deci, secretarul primării, care vechează asupra legalității tuturor hotărârilor de Consiliul Local, apreciază ca demersul fiind nelegal. Până la proba contrarie, dânsul are cea mai vizată problemă. De asemenea, tot departamentul juridic al primării a constatat și consemnat nelegalitatea acestui demers. Despre asta vorbim. Mulțumesc! Deci, acum, ce se pune de la mai bună intervenție la înainte, dar și până la loc, acum putem am calificat, atât timp cât este o inițiativă care nu este pe cadrul legal, este evident ca să propunem și să propun votul de la asta, în calitate de președinte, retragere pe ordinea de zi. Bine că n-am făcut dreptul că aș fi greșit și eu. Mulțumesc, Dumnezeu. Supun la vot cine este pentru retragerea punctului 15, 13, 15 a fost votat. Cine este pentru retragere? Împotrivă? Se abține cineva? Da, reține. Deci inițiatorii au votat împotrivă. Bun. Trecem la ordinea de zi. Cine este propun și pun la vot, la ordine de zi, așa în forma care a rămas. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține ceva? Împotrivă, da? Câte voturi trebuie împotrivă? 7. 7 voturi împotrivă. 7. Numărați bine. 7 sunt. Că dacă nu sunt 7, vor rămâne 5. Împotrivă? Se abține ceva? Că nu ridică împotrivă. De 7 voturi împotrivă. Dacă vreți, le număr eu, dacă sunt 5. Sunt 7, că altfel rămân 5 tot timpul. Lăsăm. Supun la vot din oricine este pentru. Împotrivă. Se abține cineva? E ok, e regulă. Primul punct pe ordinea de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea criteriilor de evaluare a veniturilor potențiale provenite din valorificarea fondurilor ce depășesc cantitativ categoriile de bunuri considerate de strictă necesitate pentru nevoile unei familii beneficiare de ajutor social.
De la direcția de resort, se refacă o scurtă prezentare. Am copitat pe legea 416, Consiliul Local trebuie să aprobe. Trebuie să aprobe criteriile de evaluare ale veniturile provenite din valorificarea bunurilor ce depășesc cantitativ categoriile de bunuri considerate de strictă necesitate pentru familiile beneficiare de ajutor social. În anexa 2 aveți bunurile ce sunt considerate bunuri de strictă necesitate. În anexa 3 sunt bunurile care nu sunt considerate de strictă necesitate și în anexa 3 sunt criteriile date de lege cu valorile minime și maxime propuse. După cum puteți observa, în anexa 1, care este anexă la proiectul de hotărâre, sunt limitele minime pe care noi le propunem pentru aprobare. Da, acest punct este că așa s-a întâmplat, a fost o conjunctură, l-am discutat în tot timpul de consiliu comună, deci am mai puțin puncte de vedere, am discutat cu mai mult dar nu putem să facem pentru această categorie, deci este tot ce se poate face pe cadrul legal. Ați citat de intervenții pe acest punct? Doamna Biculescu. Domnule președinte, pentru acuratețea proiectului de hotărâri, ar fi corect ca să fie prezentate toate acele hotărâri care se revocă. În cazul de față este vorba de hotărârea Consiliului Local nr. 41 pe 2016. Ca un model. Să știm de da, am reținut de secretariat. Alte intervenții? Supunerea vă cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? O abținere? Împotriva legii. La punctul 2. Privind aprobarea numărului persoanelor beneficiare de servicii de cantiere de social pe anul 2011. Doamna Iudată. În 2011, propunerea noastră este de 600 de locuri, respectiv 450 de dumneavoastră cadă și 150 pachete alimente la menajit. Față de 500 care au fost înainte, menționez că am prins toate cererile din așteptare până la 1 ianuarie 2011. Deci, dacă am citat punctul 2, doamna directoră, am o întrebare. Da. Cu cât au crescut față de 2010? Cu cât au crescut numărul? Am avut 100 de cereri în așteptare, care le-am și rezolvat, de la 500 la 600. Nu știți de ce, pentru că în campanie electorală se spunea că vor scădea foarte mult locurile astea și văd că ele tot cresc. Ca un succes de fie. Mulțumesc. Da. Și eu mulțumesc, pasiunii intervenții, și până la voci, eu scuzați doamna. Vreau să mă întreb, am văzut Punctul 3. Privind aprobarea planului de acțiuni sau de lucrări de interes local pe anul 2011, pentru repartizarea orilor de muncă prestate în alte pentru persoanele apte de muncă din familia beneficiară de ajutor social. În conformitate cu proiectul de lege numărul 461 privind venitul minim garantat cu modificările și completările ulterioare. De la direcția de resort, vă rugăm să doamne să le prezentați. Conformitate cu legea 416 privind venitul minim garantat anual, trebuie întocmit planul de acțiuni pentru persoanele beneficiare de venit. În anexă, noi am întocmit planul, locurile între aceste persoane o să desfășoare activitatea, precum și numărul de ore pentru întocmirea protecției muncii. O să fie evidențiați în registru, li se eliberează adeverințe pentru efectuarea orei.
doamna... Mai aveți și doamna doamna doamna... Eu vreau să întreb și doamna. Vreau să considerăm de stat murit ca să poată să-i spunească ajutorul cu sumă, ajutorul social. Câte ore trebuie să muncească? Da, am înțeles întrebarea, dar sunt voie solicit să răspundă doamna Rodache. Sunt în funcție de veniturile pe care le au familiile respective, se întocmește o fișă de calcul și în funcție de, de această fișă de calcul se, se întocmește și un număr de ore. Între 8 zile și mai puțin, 8 zile. Da, 64 de ore. Faceți locuri de muncă, pe astăzi la putere. Să găsiți locuri de muncă, să creați locuri de muncă. Bun, mulțumesc frumos, am avut mai multe părere. Nu am avut acum acest punct. Cine este pentru? Cine este pentru? Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Vă rog să rețineți câte abțineți. Punctul 4. Hotărâre privind desemnarea directorului general interimar la SCE COSAN 2005 estate vorbit. Din 2009, interimatul la SCE COSAN a fost asigurat de actualul director de la Direcția de Salubritate, domnul Dan Badea, și încât dumneavoastră a manifestat dorința de a renunța la asigurarea acestui interimat, executivul vine cu o nouă propunere în persoana domnului Pană Cătălin Florin. Aveți la mapă un scurt CV al domnului Pană și după ce îl veți studia, vă veți manifesta votul cum credeți să fie. E adevărat, e o dublă activitate care vrea să le întoarcă și e legat. Bun, dacă mai sunt atât intervenții, o să faceți un punct, dar vreau să spun la oricine este pentru.
Împotrivă, ca ție ceva, mulțumesc frumos. Punctul numărul 5. Hotărâre privind desemnarea unor reprezentanți ai municipiului Dubrovnik în cadrul Consiliului de Administrație al Secției Postale 25 SAR. Dacă domnul Fabiu. Vin în fața dumneavoastră cu două propuneri. Doamna economist Soinaru Eugenia, director economic al Consiliului Județean, serviciul privind apă, alimentare cu apă, canal, salubritate. Și domnul profesor Ianculescu George, profesor universitar la Universitatea Palatia, Ingineria Materială. Mulțumesc. Mai sunt alte, mai sunt alte probleme? Doamna Barabin. Domnule, domnule, sunt făcute și nici nu mai arăt ca noi să facem propunere, așa cum se întâmplă de obicei, așa cum a avut o nu, nu, nu. Conform algoritmului de reprezentare în Consiliul Local, cele două posturi ne revin nouă PDL-ului, pentru că sunt doi membri ai Partidului Democratic, propuși de Partidul Democratic, dar atunci care este problema? De ce? Cum se întâmplă totdeauna? Domnul Marius Dumitrache, susținerea Partidului Național Liberal, este în altă poziție, pe poziția de consilier în Consiliul Administrativ. De ce vi se pare grea? Așa am văzut că se întâmplă în general. Păi ce ați văzut că se întâmplă în general? Era dreptul nostru să propuneți. Ce e în general? Ok, nu am în general. Am să fac așa o observație de nuanță. Și doamna Paraschiv a spus cam același lucru ce a spus și domnul Brițean. Mulțumesc mult. Domnul președinte, nu am bine. L-aș vrea pe domnul Lisin, viceprimar, să folosească un ton care să nu ne mai certe. Pentru că deja am început să fiu dematot. E timpul și pentru teamă, domnul concilier. Deci, acum am supun la vot ca propunerea domnului Babeu să se facă prin vot deschis. Da? Cine este pentru? Eu în autate. Împotrivă? Se abține cineva? Se încalcă legea. Trebuia vot secret. Repet ceea ce spun de doi ani în vot. Deci, sunt condiții, da? Da. Nici măcar n-ați votat pentru vot secret. Asta se face. Asta a putut, dar nu o să fie. Nu, prima, nu v-am întrebat. S-a votat pentru votul 12 voturi pentru și 6 abțineri. 13, doamna secretar. 13. Are voie, nu, nu. 13 cu 7, nu 12. 13 cu 7, că mai avem cineva de timp, da? Da, e corect. De timp de la început. Da. Acum supun la vot cine este pentru propunerea doamnei Babel cu cele două persoane, respectiv Ian Curescu George și doamna Poenaru. Împotrivă, se abține cineva, avem 5-7 abține, da? Punctul numărul 6, privind aprobarea regulamentului de organizare și funcționare pe cât de salubritate. Din partea Direcția Salubritate, vă rog, vă doamne. Direcția au fost preluate activități noi de către Direcția de Salubritate. Pentru acest fapt a fost modificat regulamentul cu activitățile preluate de la Direcția de Grădini Publice. Deci, domnul Vasile. Vă rog. Deci, v-a spus când a desfințat grădinile publice că sunteți într-o grea eroare. N-ați crezut la cineva care trebuia continuu. Iată că ați ajuns la vorba mea. Suntem într-o grea eroare, pentru că nu ați aibă cine să ne facă de spații de verzi. Și acum îi regrupăm, probabil că pe aceia salariați în altă parte. Ne-am bătut joc de oamenii ăștia și nu cred că merită. I-au fost credincioși primării. Mulțumesc, mai sunt intervenții? Dacă mai sunt alte intervenții, dacă nu sunt unul la vot, punctul 6. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Deci e o unanimitate.
Punctul 7, privind aprobarea rezultatului final al concursului de proiecte de management pentru ocuparea postului de manager al Teatrului Municipal de Cluj. În cursul lunii ianuarie a fost efectuat concursul de proiecte de management pentru ocuparea postului de manager la Teatrul Municipal de Cluj. Ca urmare, venim în fața dumneavoastră, deoarece le spune că autoritatea aprobă rezultatul final al concursului, să aprobați acest rezultat și ca o consecință reluarea procedurii de concurs, deoarece mai prin concurs de management poate fi încredințat managementul instituției de cultură. Da, mulțumesc. Aici am să fac și o mică remarcă. De tot noi am aprobat în provocările Consiliului General Iubiei 2010, unde la articolul 7, spune așa, până la data numirii, managerul general, care va fi desemnat în urma concursului de proiecte de management, conducerea interimară a Teatrului Municipal de Cluj, va fi asigurată de Dan Țopa. Dacă vă sunt, dacă intervenție. Da. Mă numai prin tehnicul, niște așteptările de lucruri, la acolo de proiecte la PSD, statul și negru, acolo de și pot spune că s-a făcut o mare greșeală, constatare, s-a făcut o mare greșeală, prin modificarea de acolo, performanțele până astăzi sunt egale cu zero. Și mai mult decât atât, am scos un director extraordinar ca să ducem pe cineva care nici măcar nu poate lua concursul cu notă minimă. Asta este, să ne împotrivim, nu o să putem să, tot să dăm mandate pentru că sunt simpatizanți ai unor partide. Am crezut că în cele din urmă ne vom lumina și vom aduce oameni valabili, care măcar vor putea la nota 7 sau 8 de minimă, pot nu? Noi o să ne împotrivim la prelungirea unui mandat și chiar la a constata rezultatul, a valida rezultatul comisiei care și aia a fost numită ilegal. Mulțumesc! Mulțumesc frumos! Mai sunt dată intervenție sub acest punct. Supun la tot cine este pentru? Domnul președinte. Trebuie la mai prins, nu știu mâna. Vă rog, mă. Nu e legătură cu mâna? Vreți să interveni sau? Vă rog. Nu, eu credeam că ne solicitați să acordăm noi Consiliul cele baze de sutin care lipsă și cu ce am plăsat. Da, mulțumesc. Supun la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Eu vă rog să secretariatul să rețină. La punctul numărul 8, hotărâre privind aprobarea studiilor de sanitate și indicatorul tehnico economici ca obiectivul proiectului și identificarea suprafeței de teren pusă la dispoziție pentru implementarea proiectului. Din partea compartimentului de specialitate, domnul Barașa. Guvernul a aprobat un program privind construcția de 400 de creșe, iar finanțarea se va realiza prin Programul Național de Dezvoltare a Infrastructurii. Prin acest program se vor construi creșe modulare, fiecare modul având un număr de 20, 40 sau 80 de copii. Terenul identificat de noi în suprafață de 1800 de metri pătrați aparține municipiului Târgu Ocre și este localizat pe strada Maior Firescu, în cartierul Micro 3. Suprafața construită de sfârșurată propusă este de 1191 de metri pătrați, iar cea construită de 557 metri pătrați. Durata de realizare a investiției este de 12 luni. Valoarea totală a investiției este de 2.782.596 lei RON. Cum se numește creșa? Suntem pe lista celor 400 de creșe care vor fi finanțate pentru 400. Avem? Asta este o încercare. Da. La acest dat de intervenții, practic, mă spunea, practic, noi acum acordăm indicatorii tehnico-economici, urmând ca finanțarea să fie la Guvernul României de proiecte programul celor 40 de mici. Deci ne acordăm doar indicatorii tehnico-economici. Mulțumesc, domnule primar. Supun la vot cine este pentru. Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Unanimitate. Punctul numărul 9, hotărâre privind aprobarea studiului de stabilitate și a indicatorilor tehnico-economici la obiectivul extinderea rețelei de canalizare de Najele pe străzile Pișan, Morelor și Iardul Urii din municipiul Târgu Ocre. Tot domnul Balașa, vă rog. Toate cele trei străzi
beneficiază în acest moment de rețea de distribuție apei potabile, dar nu există rețea de canalizare. Partea legală a proiectului de hotărâre este hotărârea de guvern 62/96 pentru aprobarea listei obiectivelor de investiții și de dezvoltare, legea 273/2006 privind finanțele publice, ordonanța de guvern 34 privind achizițiile publice, hotărârea de guvern 125 pentru aprobarea normelor de aplicare a contractelor de achiziții și legea 10 privind calitatea în construcții. Rețeaua de canalizare va fi acordată din conductă de PVC. Estimarea propusă va prelua apele menajere din zonă, apele uzate pe cele trei străzi vor fi colectate gravitațional și printr-o stație de pompare va fi pompată în colectorul principal. Numărul de consumatori total 207. Valoarea totală a investiției 713.624 lei. Dacă nu, vă fac o propunere să votăm electronic, chiar dacă la jumătate ședinței, este și un exercițiu pentru mai departe. Dacă domnul Dumnezeu... Dați-mi voie, nu. Dați-mi voie, e un lucru foarte periculos ce faceți dumneavoastră, schimbați regula jocului în timpul jocului, pe de-o parte, lăsați-mă la zicem. Da. Nu vă dădeam de primul. Și când aveți toate voturile electronice în forma în care este această aparatură, aici este incorrect, în cadrul legea 215. Au fost dezbateri foarte ample la nivelul Consiliului Județean și s-a convenit, după lungi dezbateri, refer, că acest vot electronic este incorrect. Am înțeles. Dar noi putem asuma răspunderea fiecare pe ce votăm. Și în fața electoratului și chiar în fața judiciului. Am înțeles. Dați-mi voie să intervim la... Vă rog. Intervenția la noastră, cred că domnul Vasiliu are dreptate, nu trebuie să schimbăm regula jocului în timpul meciului și atunci o să începem cu această investiție să o folosim din altea ședința următoare. Supun la votul în forma regulă. Dacă un sau. Cine este pe care? Împotrivă, se abține cineva, mulțumesc noastră. Punctul 10. Hotărâre privind participarea municipiului din Bruxelles la programul de stimulare a noi parcuri auto-naționale pentru anul 2019, proprietar de zone mici sau operatori economici de sănătate de vin. Prin care ne încadrăm în condițiile ghidului de finanțare pe acest program al anului 2010. Pe data de 10 februarie 2011 a apărut nouă ghid de finanțare pentru acest program și a trebuit să ne încadrăm cu standardul sau conform cu ceea ce exact așa funcționa ghidul. E vorba de programul RAPID, da? Programul RAPID. Da. Dacă v-ați suntem mulțumit de răspuns, să pun la vot, merge pe nu. Avem multe mașini care merg la reprimare. O singură mașină. Da, mulțumim. Să pun la vot, cine este pe nu. Împotrivă, se abține cineva? Punctul numărul 11, hotărâre privind aprobarea programului EU-UE azi prinde poimile pentru sărbătoria Zilei Europei de Bruxelles. Aprilie mai 2011. Pentru a marca importanța și schimbările de atitudine și de mentalitate a tinerilor din comunitatea târgoviștiană, în mod special însușirea și manifestarea calității de cetățean european, administrația publică locală propune analize și adoptări programul unitar de activități și evenimente municipale. Eu și Uniunea Europeană, astăzi, mâine, poimine, programul de desfășurare și datele, acțiunile sunt în anexă. Etapele desfășurării proiectelor, evenimentele înscrise în program, supun atenției dumneavoastră aprobarea acestui proiect pentru a sărbători, așa cum se cuvine, ziua Europei, data de 9 mai. M-am uitat și eu pe podium și am văzut niște premii excepționale, 375 de ron pentru finanță, 375 de ron pentru licee. Iar spectacolul de teatru, care noi știm că aveți un teatru în Târgoviște, în Bunada, care este un teatru, zic eu, având în vedere că are și o conducere foarte bună, este un teatru ok.
Văd de plasare spectacol 3500 de lei, diurnă invitat 1500 de lei. Deci trebuie să importăm un teatru din o altă localitate? Această acțiune nu putem să, sau toate acțiunile pe care le organizăm, nu putem să le facem numai noi așa de unii singuri. Așa că invităm, după cum vedeți și din Bulgaria, invităm cum se vede bine și în anexă. Toate aceste programe implică niște costuri sub garanția că aceste sume vor fi cheltuite judicios și după ce se vor termina aceste evenimente, o să venim în fața dumneavoastră și o să vă explicăm până la ultimul leu cum au fost cheltuiți banii. Până la urmă, teatru de unde este? Și eu văd că din proiect, dacă nu mă spus, nu ți-am spus raportul de specialitate. Proiectul din Bulgaria. Nu, o să fie un teatru din Ploiești. Păi, atunci care este Ploiești, care este drumul? Să vă înțeleg. Care este motivația să trebuie să trebuie să avea venit? Nu mai sunt piese, păi. Este spectacol pentru copii, nu până la urmă. Deci o să fie invitat și teatru. După cum vedeți, nu putem să facem aceste acțiuni numai cu teatru din Târgoviște. Trebuie să invităm și să facem și noi să interacționăm și cu celelalte localități. Și nu putem să facem acțiunile numai noi cu noi. Asta este explicația la normal. Întrebarea mea era că se face normal 2000 de euro să dăm premii și 5000 de euro să dăm la teatru. Asta era întrebarea. Deci eu am o întrebare în legătură cu conceptul simfonic extraordinar care rămâne de discutat. A fost la comisie de discutat, s-a discutat între timp și cât pot. La conceptul simfonic, așa cum am spus și la comisie, pentru a face economii, nu vom ține acest concert simfonic și suma aceasta care am cerut aici, de 27.500, se va diminua corespunzător. Am spus că vom face economii la această desfășurare activităților de Ziua Europei și vom da explicații, domnule consilier, pentru fiecare. Vă mulțumesc pentru că a venit următoarea suma pe care vă explicați. Să răspund că n-am înțeles, domnul director. N-am înțeles, nu erau trecut bani la concertul extraordinar. Adică face economie cu ceva care nu e trecut. Ia uitați. Nu, eu vreau să vă spun că suma solicitată de 27.500, iar Comisia Economică a fost de acord cu maxim 15.000. Exact asta am spus și la Comisie. Vă salut, dar dumneavoastră era să vă întrebat atunci. Da, domnule, mulțumim. Mulțumim. O să vă spun dumneavoastră suma aprobată sau propusă de către Comisia Economică. Președinte, de 15.000. Iată, liniștim lucrurile. Deci domnul nu a înțeles. Dumnealui ne vine cu o propunere, cu un program pe care să-l aprobăm și ne spune acum în plen că această sumă va fi departată pentru alte activități. Că atunci noi mai aprobăm deci, un concert simfonic extraordinar sau nu mă aprobăm? Scrie, la domnul Alexandru. Scrie la MAPO, punctul de concert simfonic extraordinar, de discutat. Deci nu este efectuat în cap. Bun, și s-a discutat foarte mult, am înțeles, la Comisia Economică, unde este de acord doar cu 15.000 de reștima maximă. Deci noi 15.000. 15.000 vă propun, dar să fie democratic și legal, să cum trebuie de noi că facem, supun suma conform hotărârii de executivului, de 27.500. Nu citești materialul. Supun la vot și după aceea, dacă îți trece, supun și 15.000. Cine este pentru propunerea executivului? De 27.500. Dar vă rog să mai văd la urmă. Domnule, a spus propunerea executivului și propunerea Comisiei Economice. Și acum am luat o propunere. Domnul Sietan, executivul ia de propunerea Comisiei Economice și noua propunere venită din partea executivului este și ar vrea să votați prima
propunerea datării din partea Comisiei Economice ca bugetul dedicat acestor activități care se întâmplă o perioadă de o lună și jumătate, deci nu e vorba de o zi sau două seri, să fie de 15 de luni, așa cum a sugerat Comisia Economică. Vă rog să începeți cu această propunere. Domnul președinte, mai tot să intervin și eu puțin. Una, 27.000 ar putea fi sponsorizări, așa că domnul director s-ar putea ocupa în perioada asta și de sponsorizări. Este regulă, această discuție cu sponsorizările a fost și în comisii și asta urmează să fac. Pentru asta am fost, domnule. Bun, asta am fost la comisie și asta a fost și ideea. La recomandarea domnului primar, am să spun la prosul mare și pe cine este pe bun. Împotrivă, se abține primar, până proiect. Comisie, nu comisie aici. Nu ține aici. Hotărâre privind aprobarea transferului unui apartament din fondul locatului de stat de la Cava de Iași. Să zic pe domnul Mărcan. Este vorba de un apartament pactat în Alea Chiuța, cu două camere, construit în 1970. Prețul de vânzare este de 24.000 de euro. Dacă se încadrează în statul legal, suntem obligați să... Terenul la care se face referire este în proanță de 170 de metri pătrați, situat în pavilanul municipiului Târgu Jiu, bulevardul Libertății numărul 7B. Terenul respectiv poate fi încadrat ca zonă verde, iar potrivit normelor tehnice de aplicare, care se prevăzute bunul randamentul public și spațiile verde, propune Consiliul Local să analizeze și aprobă includerea acestui praf de teren cu destinația spații verde în domeniul public al municipiului de București. Da, sunt intervenții împotrivă, se abține cineva, de la invitare. Mai să fie spațiu verde. Punctul 16, hotărâre privind trecerea din administrarea direcției de administrare a patrimoniului public și privat, vă rog cu autoritate. În administrarea poliției locale a municipiului Târgoviște, a bunurilor proprietate publică și private ale municipiului Târgoviște, aflate la locația fostă, Baia Comunală, din bulevardul Independenței numărul 2. Domnul Acean. Deci este vorba de cota parte a 292 de metri pătrați. Etajul al clădirii de la Baia Comunală, cu departe de PNC, în care a fost administrația piețelor, unde cei de la administrația de avut pe prezent aceste bunuri aparțin direcție de municipiul Războiului și stat în administrarea directă de administrarea patrimoniului public și privat. Spațiul este liber la ora actuală, este neocupat, iar activă de natura mobilierului și tenșii de cap sunt neutilizate. Pentru solicitarea poliției locale, în baza reorganizării poliției locale, s-a solicitat ca acest spațiu de urmă cu activele de natura mobilierii și tehnicii de calcul să treacă în administrarea poliției locale. Venim în fața noastră cu propunerea acestei spații, inclusiv tehnica de calcul și mobilierul, să treacă în administrarea poliției locale. Deci sigur nu e spațiu pentru PDL, da? Nu. Răspunsul a fost nu. Poate de pe închis. Ați și altă intervenții? Mulțumesc. Și până la urmă, cine te ajung? În continuă, se atrezi la punctul numărul 17, prin modificare în cadrul bunurilor date la administrare către Ecosal 2005 Satul Gărge și Direcția Specială Obligate. Doamne, respectiv raftul de la frumoasă numărul 7, propunem schimbul între clădiri. Direcția de Sanitate să cedeze către Ecosal clădirea situată în Parcul Fundia, iar Direcția de Sanitate să
primească de la Ecosoc spațiul de jumătate de clădire situată în radul de la Fumagumagul 7. Și de asemenea și obiectele de inventar cu care sunt prezente în cele două clădiri, să rămână pe loc și să se facă schimbul între cele două. Au consecință aceste reorganizări, nu? Au consecință aceste reorganizări. Bun. Și bun la voi, cine este pe drum? La pătrimă? Se abține cineva? Nu am invitat. Planul urban eficient, am să fac o mică observație. Dacă tot s-a reclamat așa, eu nu m-am simțit să mai votez planul cursuri, dar nu, să punem acolo un informat de documentație de unde se rezultă o schiță, nu, la amplasamente cu un plan de situație în zonă. Punctul 18, 1. Hotărâre privind aprobarea curs, studiată cu construirea unității colective, pentru spațiu de semn, în municipiul Cibuși, care a adus din Rotel, la Ericeac, Floresc, cu Costel. Doamna Aurelia Recavelina, microfonul, rog, să facem o primă. Deci în anul 2006, vânt pământă de teren de circa 23 de metri pătrați, fost studiat în ansamblu de locuințe, locuințe colective, locuințe individuale, izolate pe loc, umplate și înșiruite. Beneficiarul dorește pe una dintre pe o treime din acest teren să modifice parcelarea inițială și propune realizarea de locuințe colective în locul locuinței individuale pe loc. Deci, acesta este obiectul acestei documentare. Da, deci nu a fost singurul, am zis că mai că o schiță din asta minimală, doamna Aurelia Reca, părintea, adică credeu că puteam să faci o mie de minim de investiție, să avem chiar și un mic microfotoproiectare pe... Uitați-vă în spate, nu vedeți. Da? Eu zic că ar fi mult mai bine și mai ușor pentru fiecare consilier care se poate să-i dea vorbim. Domnul Sandu, Alexandru. Dacă în zonă mai sunt și alte construcții P plus A și plus M. Da, sunt generate. Deci am spus la început că în fugul inițial a fost avizat în locul 6. Au fost blocuri de locuințe colective pe plus 3 plus M, care sunt autorizate și date în proiect. Au fost locuințe individuale izolate pe loc, deci câte o construcție pe teren, pe locuințe. Avizat, bravo. Cine este pentru? Împotrivă, se abține cineva, mulțumesc frumos. Punctul 18 din 2, hotărâri privind aprobarea PUS, studiat pentru producere din Calinan și organizare de teren pentru construire de locuințe în municipiul Târgoviște, la RA 43, parcela 624, beneficiar Chințescu Alexandru. Vă rog. Deci, pe Calinanul municipiului Târgoviște există o suprafață de teren a beneficiarului. Nu este ședință, până de curând. Exista bun obicei ca aceste cursuri să ne apară la mapă cu hotărârea Comisiei de Urbanism. În păcate, ea nu există acum. Și pe lângă, deci, acesta este un aspect. Al doilea aspect este și vocea extrem de blândă a doamnei arhitect. În concluzie, cred că, ca și mine, ceilalți colegi, nu știu ce să voteze. Și mi se pare o anumă mare. Da. Era o chestiune care se încetățenise, era foarte în regulă. Da. Este domnul președinte, dacă permiteți. Deci există o hotărâre a Comisiei de Urbanism. Că n-a ajuns la doamna președinte cu tot la ceva. Da. Deci există o hotărâre a Comisiei de Urbanism. La urbanism a ajuns, a dat aviz pentru... Deci n-am intenționat să atac pe nimeni. Nu, așa am înțeles. Din exprimare, așa a rezultat. Nu există o hotărâre a Comisiei, iar domnul consilier Țuțuianu, dar m-a spus în cunoștință de cauză, prezența lui, e vremea ultima în Comisie. Da, mă la puțin, mă mulțumesc cunosc, mă la puțin de domnul. Domnul președinte, eu, după cât mi-aduc aminte, acum câteva luni, chiar a fost votat în Consiliul Local,
ca toți consilierii să aibă la mapă cel puțin un plan și apa, dacă se poate, în fiecare curs. Și de atunci, da. De câteva luni de când s-a votat această hotărâre, nu s-a respectat. Promisia mea ar fi ca de luna viitoare să se respecte această hotărâre. Mulțumesc! Mulțumesc și eu, că dacă ați observat, în momentul de a începe cursurile, să realizăm, a fost prima relevantă și sper ca și de astăzi să fiți de acord ca de data viitoare, când vin cursurile, să fie mapa, cel puțin mapa completă cu ce s-a solicitat aici, da? Nu spun că de data viitoare și o proiectare, o proiecție, adică e ușoară, nu e foarte nivelul, unde se poate vedea, dar nu am minimul între de strict de documente urmare. Toate intervențiile colegilor mei consideră au fost pertinente și foarte corecte și poate că eu trebuia să specific la început, la Comisia de Urbanism toate cursurile au fost admise. Da. Bun. Mai sunt alte intervenții? Nu mai sunt. Mulțumesc. Supun la oricine este pentru. Dacă îmi permiteți exercitivul după ce s-a luat și însușește propunerea constructivă la și de amante, o să vă văd acum în coros pregătiți odată cu acordul de specialitate care vine după ce este semnat de prima pregătură în tot ce a vorbit în de zi, cel puțin 21 de copii ale planurilor în masă. Mulțumesc! Deci, trecem la punctul numărul 18 cu 3, părere privind aprobare cu studiat pentru bugetul de dezvoltare a afacerilor și în municipiul Târgoviște, strada Constantin în programul numărul 67B, beneficiar SCE Orcas Com SR. Tot doamna Adrian Iosif. Împotrivă? Se abține final? Mulțumesc. Hotărâre privind aprobarea cursului de acte pentru atelier service sau două, ce am urmărit cu Târgoviște, strada Puternică Bocăți, până la 16, beneficiar, Gerașan, Florinel. Vă rog. Tot pe teren, proprietate, deci în garajul actual al locuinței, proprietarul desfășoară activitatea de atelier mecanic și dorește în limitele proprietății, în zona din posterioara proprietății, să-și construiască acest atelier mecanic, o construcție cu regim de înălțime parte. Deci el încă lucrează, acum avem în pas. Domnul Alexandru, doamnă. Comisia de a dat în disfavorabil de ce există mai bucat și tenem proprietar și domnul Curăuțu. Da. Altă intervenție? Să pun la oricine de pentru? Împotrivă? Să abține cineva? Mulțumesc. Și în punctul numărul 19, hotărâre privind scoaterea administrației publice în vederea cumpărării proprietar de financiar, cu posibilitatea de prelungire de 3 ani și 6 luni, a două spații situate în strada Vlad Țepeș, adiacenții vieții Vlad Țepeș și a unui spațiu situat în care Târgulești locul 1, parte, învățarea de social care este formă sau trebuie să vici. Vă rog, doamne. Aprobarea scoate din la licitație a două spații în piața Vlad Țepeș și unul la parterul locului 1, situat în calea domnească. Direcția de sanitate este administratorul celor trei spații pe care propunem să le aprobați Întrebă toată lumea, aleșiul de atât, doamna Iubiu, da? Domnul președinte, da, doamna Iubiu,
Vă mulțumesc, președinte. Profit de prezența domnului director de la Poliția Comunitară și aș vrea să vă relatez un incident sau o situație neplăcută. Nu este prima dată când am avut semnale că polițiștii comunitari nu sunt în slujba cetățeanului, ci din potrivă. Fac legea, nu este de regulă. Astăzi am simțit-o pe pielea mea, încercând să intru în parcare, pur și simplu m-am lovit de rezistența domnului polițist comunitar, care în termen nu deloc agreabil mi-a interzis intrarea. I-am explicat că avem ședință și că trebuie să intru. Între timp, un șofer cu mașina PLT, un DB PLT, cred că de la Poliția Locală, foarte lejer a intrat și a făcut loc. Deci, eu cred că ceea ce s-a întâmplat și astăzi în ședință, vis-a-vis de intervențiile unor colegi, vis-a-vis și de atitudinea altora, nu este deloc în regulă. Deci, nimeni nu este... trebuie să stea drept în fața celorlalți. Eu chiar am înțeles că cetățenii ne-au trimis să îi reprezentăm. Nu înțeleg această atitudine nici a celor care au intervenit astăzi, chiar dacă sunt pe niște posturi efemere, de altfel. N-aș vrea să se supere nimeni pe mine, dar am simțit această intervenție, să fac această intervenție, cu atât mai mult cu cât la Comisia Economică au fost niște atitudini total deplasate din partea anumitor persoane din executiv. Și vreau să revin la domnul director de la Poliția Economică și să accentuez asupra ce de fapt. Nu este prima dată când oamenii au semnalat atitudinea de deloc civilizată a polițiștilor comunitari. Am văzut că se zâmbea sau... Nu este în regulă. Deci... Aș vrea să întreb și acest doamna consilor, astfel menționez că nu, odată am văzut o anumită atitudine pe strada polițiștilor comunitari, dacă se mai numesc așa sau cum se întâmplă la acel moment. Vreau să vă spun, este inadmisibil ce se întâmplă cu ei. Nu vreau să o luați capul, nu știu, la sensul bun al cuvântului domnului comandant. Deci nu au ceea ce le trebuie. Nu au acea ținută pe care ar trebui să o aibă un polițist comunitar. Deci asta pentru noi, pentru executiv, pentru cei care vor veni după noi. Aia vă discupați, mă dată la urmă. Asta nu sunt că sunt cu patima. Sunt probabil că sunt reale și domnul comandant, domnul Jumil în stare, v-a rugat tot să reține totuși că nu sunt invocate însă de consiliere acestui consiliu local, nu de persoane și eu din afară și reține să se ține cont. Ca să putem să finalizăm acest punct, trebuie să vă propun să constituim comisia de licitație. Că este o licitație publică și acum, ca să putem să-l votăm, trebuie să completăm comisia de licitație. Vă rog să faceți propuneri pentru... Nu, te votăm, să vedem dacă trece, dacă nu trece. Pentru votăm fără punctul 2 și doamne votăm în regulă, zic că votăm acum pentru comisie și dacă trece, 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 trece. Propuneri pentru comisie. Doamna Paraschis, domnul Tarase, domnul Oruță, domnul Babeu, domnul Babeu, încă o propunere, vă rog. Domnul Dănciulescu. Domnul Dănciulescu. A refuzat. Domnul Baluță. Domnul Liță. Sunt alte propuneri mai sunt? S-au propus 3 persoane? Da. Supun hotărârea cu numărul 19 cu complet. Să fie votul deschis până la urmă. Supun punctul. Da. Pentru procedura de vot, pentru punctul noastră votului, ca această comisie să fie votată prin vot deschis. Cine este de acord?
Da. Împotrivă, se abține cineva? Nu abținem, că este ilegal. Da, așa va da, e legal, deci e sigur legal. Am acum. Acum putem vota hotărârea de întregi Vă supun la votul dumneavoastră hotărârea numărul 96 pe 1. Împotrivă, se abține cineva? 5 abține, mulțumim frumos. Cu aceasta s-a revizat o zi, vă mulțumesc pentru participare și trebuie să